Salutare tuturor! Se apropie de finalizare lucrările de montare a liniei 133C. Pe o distanță de 480 de metri, linie ce face racordul între linia 100 Timișoara-Jimbolia și stația Ronaț Grupa D. E aproape de final. Uite, acolo e Ronaț Grupa D, unde sunt utilajele alea după pasaj imediat. Și o scos și aici linia din fața mea. Era o linie de marfă care ducea spre Timișoara Nord, venea de la Grupa D. Nu mai fost de mult, linia asta a fost abandonată de ani de zile și s-au pus să o reactiveze. Pe timpuri mai circula pe aici tren care venea de la Ronaț Grupa D și mergea spre Jimbolia. Ca să nu mai fie musai să meargă până la nord și de acolo iară schimbă locomotiva și vrea să meargă spre Jimbolia. Atunci numai la nord putea să schimbe locomotiva, că linia asta nu mai era funcțională de ani de zile și făcea la Ronaț schimbarea. Schimba locomotiva în față și se ducea spre Jimbolia, Cărpiniș. Jimbolia, după aia la Cărpiniș, acolo este un siloz ăsta de cereale, acolo merg marfarele, mai merg și la Jimbolia, mai cu aici la Săcălați, iar este un ăsta de fier vechi, unde iară merge marfarele și ia fier vechiul și îl duce la nord. De acolo merge în port Constanța. Este primul tronson de linie ferată reabilitată și montată definitiv în cadrul lucrărilor de pe lotul 3. Timișoara Est, Ronaț, Triaj. Urmează lucrări de completare cu piatră spartă. Este deja pusă și piatra spartă aici. Și în curând se va da drumul. Este acolo un macaz care deja o linie este intersectată cu astalantă. Cu asta din față este intersectată linia. Și mai este un macaz acolo, unul care duce la Grupa D și altul tot la Grupa D, numai că o să fie două linii. Aici au fost înainte 3 linii funcționale, chiar și asta din față, unde au scos traversele și linia a fost funcțională. Cea de acolo, care în curba acum făcută, nu mai a fost sub pământ băgată și acum au gătat, au reactivat-o și e numai bună de marfare să treacă pe acolo. În curând o să urmeze. O să fiu cu noutățile la zi și o să văd când o să dea drumul și poate prind și o marfă care duce încolo și nu o să mai fie nevoie să meargă marfa de aici care merge la Cărpiniș, nu o să mai fie nevoie să meargă până la Gara de Nord și acolo să-i schimbe locomotiva. O să meargă direct de la Ronaț Grupa D spre linia asta și intersectează cu Jimbolia și o să meargă direct la Cărpiniș de aici. Acolo unde e pasajul, unde circulă acum mașinile, nu a fost
pasaje. Înainte au fost o trecere la nivel cu calea ferată, bariere, au mai rămas, nu mai au scos și barierele, au rămas una sub pământ, au scos-o și pe aia. Urmează linia asta din față să o reactiveze, să facă, după aia urmează a doua linie, după aia a treia linie. O să fie toate 3, o să fie mai mult de 3. O să fie 3 linii, una acolo 4, 5 linii. Acolo unde sunt utilajele alea, este un macaz care, uite, uite acolo este un macaz care primul din stânga este pe altă linie, aia nu e funcțională, deci are capăt de linie acolo, nu poate să iese. Să ducă mai încolo, nu se intersectează cu nimic, o să fac filmare și din față. Și aici unde e excavatorul, în dreptul lui, este o linie care e intersectată cu cea de acolo, a doua. Este un macaz care se intersectează și pe aia se poate da drumul să circule trenul. Dar pe aia din stânga încă nu. Aia din stânga o să facă o linie ceva mai nouă. Tot la grupa D o să ducă.
Nu uitați să vă abonați ca să vedeți și celelalte filmări care o să le fac în cursul zilei, ce o să urmeze. Dacă aflu ceva că o să fie în funcțiune această linie și o să circule o marfă, ceva, și bine ar fi să prind ceva marfă care pleacă de la Ronat grupa D spre Cărpiniș, să fie cu Hercules de la LT 920 sau 909. Alea mai vin pe aici și aduc cereale, nu aduc, se duc după cereale la Cărpiniș și ia de acolo și duc și vin înapoi aici, aduce cupla 1, după aia se mai duce după o cuplă, aduce și a doua și de aici pleacă cu electrică la Arad. Vă aduc cunoștință că linia aceasta, care nu o să fie linie electrificată, o să meargă numai diesele pe aici, pe linia asta care se unește cu cea de Jimbolia, care merge la Jimbolia Cărpiniș. Nu o să fie electrificată linia, o să fie așa cum a fost și în vremurile bune, cu toia pe acolo, lângă utilaj, se vede ceva și cam atâta. Se unește cu ailantă și nu uitați să vă abonați la acest canal și vă mulțumesc că mă urmăriți. La rândul meu și eu vă urmăresc pe voi și vă aștept cu comentarii și întrebări. O seară cât mai plăcută vă doresc. Uite, aici este Ronat grupa D, drept în față, unde turnul ăla, acolo. Și aici se unește, uite. Aici la traverse se unește cu
linia spre Jimbolia care duce în curba acolo direct. Aici în dreapta, uite, se vede că urmează să pună și aici linie, numai că e capăt de linie aici. Urmează, asta e funcțională, unde e în stânga vagoanele de piatră spartă. Și aia vine, uite, așa în curbă, poate să meargă și drept, vine așa în curbă și se unește cu asta lantă care duce la Ronaț grupa D. De astea lante duc la Timișoara Nord liniile. Și ăsta e pasajul. Ăsta nu era înainte pasajul. Ăsta, nu știu, are undeva vreo 15 ani de când e construit, probabil. Poate în zilele următoare o să fie linia pusă în funcțiune și o să dea drumul la marfă să meargă. Dar o să vedem. Uite, aici se vede, uite, barierele, ăsta nu, stâlpii, scuze. Au fost și bariere aici înainte, aici, pe aici treceai cu mașina să mergi la Săcălaz. Pasajul ăsta e pasajul Timișoara ce duce spre Săcălaz acum. Trec mașini deasupra mea. Era drumul ăsta înainte. Trecere la nivel cu calea ferată. Cam atât au mai rămas din el. Au scos barierele, tot. A rămas ăsta. Și ăsta e drumul ce duce în oraș. Era circulație pe aici. Mașini, mi-aduc aminte. Asta din stânga mea este funcțională, cea din dreapta acolo se oprește și urmează să continue cu ea, să fie aici mai multe linii care duc, continuă cu ea și o să fie o linie mai nouă. Și nu cred că o să fie linie pentru remizate o să facă aici. Că nu are pe unde. Sau are pe unde. Doar că cred că e la limită cu asta de la pod. Nu știu, sigur. Nu, că cred că poate. Nu, o să fac o linie care merge la Ronaț grupa D. Sigur. Era și linia aia, uite acolo. E acolo în tufă încă. Uite, era
Linia numai că e sub pământ băgată, dacă se observă cea din stânga, unde e macazul ăsta așa în formă de S. Da, undeva acolo în stânga, dacă uite, se observă, era o linie care este băgată sub pământ. Aici unde sunt bolovani, aici se oprește linia. Și la asta s-a renunțat. O să arate foarte frumos linia asta. Linie nouă, traverse noi. O să mai pună în funcțiune și asta e, gata. Și o să se circule pe ea. În principiu marfare o să circule. Marfare care duc la Jibolea, traseul ăla, Cărpiniș. Vă mulțumesc pentru acest video. Vă mulțumesc și vă doresc o seară cât mai plăcută. Nu uitați să vă abonați, să dați un share, să distribuiți la prieteni să vadă acest video.